Schitul Cerebuc. Ne aflăm pe la jumătatea axialului, drumul care străbate pe la est masivul Ceahlău, unind stațiunile montane Durău și izvorul muntelui. De aici, pe un drum nemodernizat, ne îndreptăm spre Schitul Cerebuc, situat la 500 de metri. Schitul, înființat în anul 1995, aparține de mănăstirea Ceahlău, la rândul ei recent construită în 1992, la 1800 de metri altitudine, în zona de culme a Ceahlăului. Apropiindu-ne de Schit, printre copaci zărind spre vest, creasta Ceahlăului. În partea dreaptă, o stâncă ascuțită este căciula Dorobanțului, după care imaginea focalizează pe impunătoarea stâncă a Panaghiei, însemnând Preasfânta, adică Maica Domnului, având în spate, stânga, vârful Toaca, 1904 metri. Dincolo de creastă, spre Bicazul Ardelean, se găsește Stănile, cel de-al doilea schit aparținând de mănăstirea Ceahlău. Schitul Cerebuc, în imagine, și-a luat numele de la cel al Marii Poieni însorite, în care se găsește, la rândul ei situată în versantul estic al Ceahlăului, între creasta cu Panaghia și vârful Toaca pe care le revedem, și lacul de acumulare Bicaz, situat în partea opusă. Muntele Ceahlău poartă amintirea mai multor sihăstrii și locașuri monahale, din care majoritatea s-au risipit de-a lungul timpului. Lângă noi, la nord de Schit, este Clopotnița și Toaca Fixă. Căderea comunismului în decembrie 1989 a adus libertate religioasă și vedem acum în construcție mai multe așezăminte monahale. Sărbătoarea muntelui Ceahlău și hramul acestuia, schimbarea la față, pe data de 6 august, au fost preluate de mănăstirea Ceahlău, construită, așa cum am mai spus, în anul 1992 în vârful muntelui. Cu sute de ani în urmă, acest hram, al schimbării la față, l-ar fi avut și un alt schit predecesor al actualului schit Cerebuc. Vedem lumânărarul lângă colțul nord-vestic al bisericii, construită din lemn în formă de cruce cu o turlă octogonală deasupra naosului. Acel vechi schit, datând probabil de pe vremea domniei lui Vasile Lupu, 1634-1653, era situat în versantul muntelui, mai sus de Cerebuc. În fatidica noapte de înviere a anului 1704, o teribilă avalanșă de zăpadă și pietre a distrus biserica, omorând monahii. Au scăpat numai doi care erau plecați și aceștia, împreună cu ieroschimonahii Silvestru și Nicandru, veniți din Ardeal, au recuperat ce se mai putea din vechea biserică și au construit o altă bisericuță din lemn, mai jos, aici, în Poiana Cerebuc. Pe la anul 1876 au ars chiliile călugărilor și treptat sihăstria a decăzut, ajungând o ruină la începutul secolului 20. Pe ruinele bisericii, slujbele s-au mai ținut ocazional. Este duminică, o frumoasă zi de noiembrie, iar în noua biserică se desfășoară Sfânta Liturghiei. În timpul citirii Sfintei Evangheliei, o măicuță bate toaca sau tochița de fier. Alături iese și toaca mică, mobilă, din lemn. Înălțarea noii biserici a început în anul 1995 prin sfințirea locului, pe atunci putându-se încă recunoaște conturul vechii biserici, precum și două cruci, pe una fiind notată anul 1714. Intrăm în biserică, deasupra ușii fiind icoana de hram, Sfântul Proroc Ilie Tezviteanul, văzătorul cel slăvit, râvnitorul după Dumnezeu, mustrătorul împăraților celor fără de lege, învățătorul poporului celui îndepărtat de la Dumnezeu, pedepsitorul prorocilor mincinoși, minunatul făcător de minuni și râvnitor către Dumnezeu, cel căruia stihiile s-au supus și cerul i-a dat ascultare, marele plăcut al lui Dumnezeu, înainte mergător la a doua venire a lui Hristos. Printre multe portrete de sfinți, pe peretele drept vedem pictate și două sfinte române, Mavra de pe Ceahlău și Teodora de la Sihla. Iar pe peretele stâng și doi sfinți români, Paisie de la Neamț și Onufrie de la Sihăstria Voronei. Rămânem în compania vocilor îngerești ale măicuțelor de la Schitul Cerebuc.